Al doilea video. De data asta va fi și mai spământător. Chiuliș va intra în casă. Putem vedea. Mergem la această ușă. Este legată cu sârmă. După cum vedeți. Morții strigă după noi. Morții strigă după noi. E almotane. Aici crăpătura foarte îngrășitoare. O geacă, după cum vedeți, este atârnată acolo și puteți vedea că este un mort. Cineva! Chiar aici. Fugiți, mă! E cineva la ușă! Să mă dau! Să mă în camera aia, trece numai cu geaca să dea lângă ușă. Hai să uităm la el.